momentul acesta, un om din lume, la terminare l-ar fi întrebat pe Iacov și ne-ar fi întrebat pe noi: și dacă Domnul vă iubește, de ce vi se întâmplă toate aceste lucruri? Clar că, inevitabil, din 10, 9 asta ne întreabă: dacă Domnul vă iubește și v-a iubit, de ce vi se întâmplă toate aceste lucruri? De fapt, întrebarea aceasta a fost și a unui om al lui Dumnezeu, trecut chiar în șirul de martori, Gedeon. Doamne, dacă ești cu noi, de ce ni se întâmplă toate aceste lucruri? Sigur, acolo în Cartea Judecătorii, de data aceea, el primește răspuns și acolo avem răspunsul de ce muncea o vară întreagă și pe când se adune, se trezeau cu holdele culese, cu fructele adunate, cu legumele furate, luate de către Madian. De ce? Și ei, prin găurile peșterilor și prin munți ascunși, poporul ales al lui Dumnezeu. Și acolo primim răspunsul chiar în primele versete ale acelui capitol. Și nu e greșit dacă întrebăm din smerenie pentru a primi un răspuns în dorința de a ne ajuta pentru desăvârșire, pentru creștere. Nu e greșit, am pus și eu întrebarea aceasta, nu odată. Și nu e greșit să o punem. Pentru noi, mai ales, dar pentru noi, aproape totdeauna. Doamne, de ce mi s-a întâmplat lucrul acesta? De ce trebuie să trec pe aici? Și uneori primim răspuns, alteori murmurăm versetul din Cântarea. Eu nu înțeleg, dar știe El. Atunci în ceruri voi afla răspuns la toate o-i căpăta. Ne mulțumim și cu acest vers de cântare, inspirat din Duhul lui Dumnezeu. Atunci în ceruri voi afla răspuns la toate o-i căpăta. Iar dacă primim răspuns, să vedem ce avem de făcut dacă tot am întrebat. Și Domnul poate spune ca și lui Habacuc: dacă tot mă întrebi, atunci îți spun, dar ia aminte, dacă m-ai întrebat și dacă ai primit răspuns, ca atare va trebui să treci la lucru, la treabă. Sâmbătă mormântare, azi nuntă, mâine priveghi. Eu nu le-aș fi aranjat așa. Nunta aș fi lăsat-o astăzi, dar mormântarea de ieri aș fi pus-o peste 50 de ani, să fie măcar la 84 de ani. Priveghiul de mâine l-aș fi pus peste vreo 80 de ani, dar nu omul conduce universul, că dacă ne-ar lăsa Dumnezeu să ne conducem noi pe noi, ar fi vai și amar de noi, ar fi jale. El conduce, El e suveran. Am ales o familie și 3 gânduri care pe mine m-au ajutat, la care meditez și acum. 3 gânduri pe care vi le propun. Acum dumneavoastră le luați sau nu le luați, vă gândiți sau nu vă gândiți, călăuzirea Duhului să fie peste voi. Din viața lui Ioan Botezătorul. Familia aceasta, Zaharia și Elisabeta, care în versetul 5 din capitolul 1
în zilele lui Irod, împăratul iudeilor. Era un preot numit Zaharia, din ceata lui Abia, nevasta lui era din fetele lui Aron și se chema Elisaveta. Amândoi erau neprihăniți înaintea lui Dumnezeu și păzeau fără pată toate poruncile și toate rânduielile Domnului. Știți istoria acestei familii și Ioan Botezătorul care se naște în această familie. Și lecturând de la căsătoria lor până la încheierea activității pe pământ, am văzut 3 lucruri importante. Timpul lui Dumnezeu, scopul lui Dumnezeu și modul de lucru sau felul de lucru al lui Dumnezeu. Deci, încă o dată, ne gândim la timp, ne gândim la scop și ne gândim la modul de lucru al lui Dumnezeu. Timpul lui Dumnezeu de a lucra cu mine, de a lucra cu tine, de a lucra cu familia ta și în familia ta, uneori în biserica locală, și putem extinde mult acest gând. Timpul lui Dumnezeu, care de cele mai multe ori nu potrivește cu timpul nostru, cu programul nostru, cu părerea noastră, cu felul în care ne-am aranjat lucrurile în timp. Un gând sau două de aici într-o marți, azi mai puțin am spus, dar în câteva minute, acum un pic, am timp să le dezvolt mai și mă veți reauzi. Mie mi-a vorbit mult tema aceasta. 2 neprihăniți, curați la suflet, temători de Dumnezeu, Zaharia în slujbă și așa mai departe, se roagă la tinerețe și Domnul le rezolvă problema la bătrânețe. În Israel era considerat ca un blestem peste o familie care nu aveau copii. Gândiți-vă la Elisaveta, gândiți-vă la Zaharia, la această familie care și-ar fi dorit atât de mult, nu 1, nu 2, mulți copii să aibă și să-i crească și să-i ducă la templu, la sărbători, să meargă tata Zaharia cu băieții la templu, mai ales la cele 3 sărbători mari ale evreilor. Și s-au rugat ca și o familie tânără, Doamne, dă-ne copii, dă-ne sănătate și așa mai departe. Și erau neprihăniți și slujea Zaharia. Și erau temători de Dumnezeu și nu împlineau cât vroiau, împlineau toate legile și poruncile Domnului. Și totuși Dumnezeu îi aude, dar nu îi ascultă. Îi aude, dar nu le rezolvă problema. Nu scrie în detaliu, dar de câte ori, probabil, ca și Ana, Elisaveta au fi fost înțepată. Ce ai făcut tu? Ce păcate ai? Ce-i cu voi? Și cu Zaharia? Și ce ați făcut amândoi? Și ce ați făcut în tinerețe? Și ce-i cu părinții voștri? Și ce s-a întâmplat ceva? Și Domnul le ascultă rugăciunea, dar le împlinește la bătrânețe, când nici nu se mai așteptau, când parcă pentru ei și pentru alții nu mai era cazul, nu mai era timpul potrivit. Și Domnul le dă un băiat pe Ioan Botezătorul, îl dă și cu el Dumnezeu are un scop și în familie e un scop.
O, frate Nelu, păi e familia lui Zaharia și Elisaveta și Domnul a făcut istorie cu ei și Ioan Botezătorul știm de ce s-a născut și nu ne pune pe noi cu aceste familii biblice. Ba da, ei cu al lor, cu planul lor perfect al lui Dumnezeu, dar fiecare familie, fiecare persoană este înaintea lui Dumnezeu, Dumnezeu are un plan cu ei, au valoare înaintea Domnului și Dumnezeu are un scop cu această familie. Are un scop cu nașterea lui Ioan Botezătorul. Eu sunt convins, și Zaharia și Elisaveta au fost oameni, ei n-ar fi dorit un Ioan Botezătorul. Ar fi dorit un Zaharia, ca pe tata să-l cheme și să-i fie urmaș la slujire, să intre la tămâiere. Care familie și-ar dori să se întâmple cu fiul lor ce s-a întâmplat, zicem noi, ca oameni, dar la Dumnezeu nu e întâmplare. Ce scop are Dumnezeu? A avut Zaharia și Elisaveta un scop de felul acesta? Nu e ciudat să te rogi ani de zile și după ani de zile să te asculte Dumnezeu și să-ți împlinească cerința? Ei au dorit un Ioan Botezătorul care să se căsătorească, să aibă nepoți, bunica Elisaveta, dar scopul lui Dumnezeu a fost cu totul altul. Timpul lui Dumnezeu de a lua pe Ioan Botezătorul n-a fost la 83 de ani, la 70, a plecat la 30 și câți de ani înaintea Domnului, cu 6 luni era mai mare decât Domnul Iisus, tânăr. Și cum a plecat? Care mamă își dorește musulmanii să-i taie capul fiului când predică Evanghelia și într-o zi de biserică cineva să intre pe ușă cu capul lui fiului tău în biserică? Sau într-o barbecue când ai ziua onomastică și toate familiile sunt adunate și să fie adus pe o farfurie capul fiului tău. Care familie ar fi dorit un astfel de eveniment? Și Domnul a lucrat așa, nu e ciudat? Nu și-au pus oamenii întrebări în vremea Lui, acestei familii? Scopul lui Dumnezeu nu potrivea deloc cu scopul părinților. Ei n-au dorit să aibă un fiu care să aibă o soartă și o istorie și să predice în pustie și să mănânce miere și lăcuste și să fie îmbrăcat în haine din păr de cămilă și să ridice mâna dreaptă spre Irod și să zică: nu-ți este îngăduit să trăiești cu nevasta fratelui tău. Măi, lasă-o mai încet cu predica, cu duritatea, cu mustrarea. Cum poți să-l mustri în față? Nu i-ai putut scrie un mesaj, o scrisoare? El predică, el spune un mare adevăr, de 2000 de ani stă în picioare acest adevăr. El, Ioan Botezătorul, predică pocăința, predică în pustie. Câte zile n-o fi venit acasă și câți n-o fi zis părinților: ce-i cu copilul ăsta vostru? Și o ia în cap și o ia razna. Mustră în public pe un om că trăiește în preacurvie, dar nu poate fi liniștit. Și ajunge în temniță și într-o zi onomastică, mă rog, cei acolo nici nu pronunță acele cuvinte, dansează o fată, cere, îi se spune de mama ei, capul lui Ioan Botezătorul, unde-i Dumnezeu, se deschid ușile temniței, sună lanțurile, sabia nemiloasă
îi desprinde capul de trup pe o farfurie și în mijlocul nelegiuiților se întâmplă chestia asta, să vină fata aceea. Ne-ar fi întrebat oamenii, unde-i Dumnezeul vostru? Ce interesant, ce ciudat, și timpul, și scopul, și modul. Dacă tot moare la vreo 33 de ani, atunci măcar să moară pe pat, pe perină. Că uită cum o predicat și uită câtă mulțime la Iordan o adunat în jurul lui și uită câtă activitate și dăruire. Uită-te și la părinți. Păi meritau părinții să-și vadă fiul, nici măcar să-l poată cerceta în temniță. Păi meritau părinții un astfel de sfârșit? Au fost oameni ca și noi, să nu vă gândiți la doi îngeri, îngerul Zaharia și îngerul Elisabeta. Și gândiți-vă la doi oameni născuți din femeie cu zile scurte, pline de necazuri și cu o gândire omenească de multe ori. S-o fi gândit ei, cum zice noi de multe ori, n-am meritat să-mi facă Dumnezeu așa ceva. Poate le-o trecut prin minte gândirea asta. Și foarte interesant, o familie de pe pământ trec prin astfel de situații. N-a potrivit niciun aspect cu dorința lor, cu mintea lor, cu nici timpul, nici scopul, nici modul de lucru îngăduit de Dumnezeu. Știți, în ținutul muntos al Iudeii, când s-a născut Ioan Botezătorul, știți cum și Zaharia a rămas mut mai bine de 9 luni, când a coborât din templu, că n-a crezut ce spunea îngerul. Știți ce informații avem în versetul 66, Luca în capitolul 1, și mâna Domnului era într-adevăr cu el. De cine zice? De Ioan? Mâna Domnului este cu Ioan. Cum, Doamne, mâna Domnului cu el? Dar unde ai fost când i-a tăiat capul? Tu n-ai fost în temniță, n-a fost mâna ta acolo? Deci ai lăsat mâna călăului să-i taie capul. Dumnezeule, dă-ne o minte înțeleaptă și luminată de Duhul Tău. Doamne, vrem să Te înțelegem, să-ți înțelegem timpul de lucru, să-ți înțelegem scopul pe care îl ai cu noi, să-ți înțelegem modul de lucru, chiar dacă nu ne place. Credeți că i-a plăcut la Avraam că n-a primit un copil din el și nevasta lui, Sara? Cât a așteptat, cât s-a rugat și Domnul l-a trimis la timpul lui, la vremea lui, pe Isaac. Vedeți ce înseamnă timpul nostru? Da, Avram s-a grăbit, zicem noi, deși totul a fost în cunoștința Domnului și a avut pe Ismael. Păi dacă Domnul nu vine, îl chem de atâta timp și nu vine, păi Doamne, n-am un băiat din trupul meu care să fie urmaș și așa mai departe. Și se grăbește. Doamne, când grăbim noi timpul la multe lucruri. Domnul are timpul lui de ordinare în slujba de diacon, prezbiter, păstor. Domnul are timpul lui de înălțare și pe pământ, dar odată în veșnicie. Domnul are timpul căsătoriei. Domnul are timpul când slujirii tale. Domnul are timpul, multe timpuri are timpul. Domnul are un timp în toate lucrurile. Și e bine să avem o rugăciune de felul: Doamne, este vremea, este timpul.
timpul meu e și timpul Tău, ne potrivim, Doamne. Vorbește-mi, nu mă lăsa în confuzie. Doamne, Tu nu te grăbești și nu întârzi. Noi ne grăbim de multe ori sau întârziem de multe ori. De aceea v-am provocat la rugăciunea asta și stăruință în rugăciune. În toate lucrurile, Doamne, dezvăluie-ne timpul Tău, Doamne. Ceasul Tău să fie ceasul nostru. Doamne, eu nu aștept să-ți reglezi Tu ceasul după ceasul meu. Eu îmi reglez ceasul meu după ceasul Tău. Putem spune amin? Am cunoscut în Oțelul Roșu, unde am slujit vreo 3 ani și jumătate. Înainte de căsătorie, a fost o fată frumoasă, dar întâi de frumoasă, credincioasă, smerită, umilită, avea între 30 și către 40 de ani, Estera, și se mirau frații, oamenii, de ce nu se mai mărită Estera? Ar fi vremea să se mărite Estera, atâția băieți, o doresc, o cer, umblă după ea, de ce nu se mărită? În Vicovul de Sus, Vasile Carcea își pierde soția, născând al 6-lea copil. Băiat credincios, soția lui foarte credincioasă, smeriți, pocăiți, involvați în slujire, în lucrare. Domnul pune pe inima lui Simida, așa, ca și un fulger căzând din cer, după câțiva ani, 3 ani sau 4 ani, să-i facă cunoștință la Estera cu Vasile. Estera, o tânără fecioară, credincioasă, smerită, la locul ei, foarte plăcută oamenilor și lui Dumnezeu, Vasile cu 6 copii și un copilaș micuț. Scopul lui Dumnezeu, timpul lui Dumnezeu, nu se mai mărită, scopul lui Dumnezeu, modul de lucru al lui Dumnezeu. Ce te duci tu, fată fecioară, la 6 copii? Gândire umană, gândire omenească, gândire fără rugăciuni. Ne-am obișnuit să nu ne rugăm, ne-am obișnuit să nu stăm în părtășie adânci cu Domnul, ne-am obișnuit să nu avem răbdare la picioarele Domnului, să ne vorbească Domnul și noi în fugă, în repeziciune, mânați de dorințele noastre, de părerile noastre, luăm decizii, luăm hotărâri și apoi consecințele. Și dăm vina pe Dumnezeu. Păi dacă mâna Domnului, păi dacă e Domnul cu noi, păi dacă ne iubește Domnul. Și s-au întâlnit amândoi, parcă acum văd întâlnirea, l-am luat pe Vasile din Vicov cu mașina mea, cu Simida, ne-am dus în Zăvoi, Oțelul Roșu, la 3 kilometri și de acolo a reieșit o familie, credincioși, smeriți, o fată pocăită, a devenit o soție, o mamă, copii îngrijiți, copiii s-au căsătorit în Domnul, Vasile și azi în slujire, toată cetatea, o biserică mare de vreo 2000 de oameni, i-au apreciat, îi apreciază și așa mai departe. Și din spusele multora, ce tânără, cu un bărbat cu 6 copii, ce, nu se mai mărit, are aproape 40 de ani, ce, ăsta e mod de lucru, asta e, Și toți au trebuit să închidă gura. E un lucru ciudat, e adevărat, mai rar întâlnit, dar cât e de importantă călăuzirea Duhului Sfânt, cât e de important mâna ta să fie în mâna Domnului și să mergem mână în mână cu planul Domnului. Aleluia lui Dumnezeu, pentru că are planuri desăvârșite cu fiecare persoană, ciudate pentru unii și alții, dar pentru Dumnezeu curate ca cerul senin, fără de niciun nor. Timpul lui Dumnezeu, scopul lui Dumnezeu, modul de lucru al lui Dumnezeu, atunci și acolo, acum și aici, cu mine și cu tine.
Am dat examen la Târgu Mureș, am vrut să mă fac doctor, n-am reușit deloc. Și după aia am înțeles, scopul Domnului nu să mă... Am fost în business, am avut un accident mare pentru că m-am profilat pe business, aveam o altă chemare în accidentul ăla, cu costele rupte, cu nasul rupt, plin de sânge, la volan, poliția descarcera, rupea ușile să scoată oamenii din ea. Eu mă rugam și am spus Domnului, astăzi pun capăt, nu că e rău business-ul, dar tu nu m-ai chemat să-mi pierd vremea câștigând bani, tu m-ai chemat la altceva. Și atunci am pus capăt, pentru că până atunci n-am înțeles scopul lui Dumnezeu. Modul de lucru? Ciudat. N-aș fi vrut așa, aș fi vrut să-mi vorbească Domnul într-o noapte, într-un vis, cu capul pe perină, dar El mi-a vorbit în situația în care salvarea m-a dus din Dej, îngheța apa, era o iarnă friguroasă, ușile salvării nu se închideau, drumul plin de gropi, costele mele rupte, eu răcit și dușeam, de la Dej până la Cluj a fost o veșnicie, dar atunci mă zdrobea Dumnezeu. Mă zdrobea Dumnezeu, eul, firii, ambițiile, dorințele, lăcomia, banii, visurile. Mi le zdrobea Dumnezeu, că a văzut că Nelu nu se pocăiește cu predici, nu se pocăiește. Și atunci, de aceea v-am spus, m-a ajutat itinerarul acesta. Mă repet de mai multe ori ca să rămână lecția Domnului în minte. Domnul are timpul lui, Domnul are scopul lui, Domnul are modul lui de lucru. Iar noi, pământenii, nu rămâne decât tragem o linie și zicem amin. Putem zice toți amin? Nu pentru mine și slujirea mea. Să ne audă Domnul și Domnul ne va da putere. Și atunci nu vom fi în confuzii, în noapte, în întuneric, în bâșbăieli, în depresii. Nu vom ajunge acolo. Și chiar dacă ajungem, Domnul nu se supără să ne bată că am ajuns într-o astfel de stare. El e iubitor și vrea să ne ridice, dar să învățăm lecții. Eu mai am amintit cazul acesta, dar nu mi-e greu să-l reamintesc. Vă rog să ascultați. Dar Iisus, când a auzit vestea aceasta, a zis, boala aceasta nu este spre moarte, ci este spre slava lui Dumnezeu, pentru ca Fiul lui Dumnezeu să fie proslăvit prin ea. Iisus iubea pe Marta și pe sora ei, Maria. Când a auzit că Lazar este bolnav, a mai zăbovit 2 zile în locul în care era. Tu ce-ai fi zis, stimată soră, care de N ori ai fi pregătit o mâncare foarte bună pentru vizitatorul, un frate din biserică, știu eu, cu o anumită slujbă, și l-ai fi pus la masă sau pe altcineva, și când ai avut nevoie de el să-ți facă o vizită la soțul tău bolnav, el nici nu te-a mai sunat, tu l-ai chemat, nici nu ți-a mai trimis mesaj. Tăcere, ce-ai fi zis tu? Și-o zis Marta, i-am pregătit mâncare, i-am făcut, Maria stătea la picioarele lui. Acum ăla pe care îl iubea el, Lazar, fratele nostru e bolnav, îl chemăm, el are putere să-l vindece. N-a venit, azi, de seara n-a venit, dimineața n-a venit, noaptea n-a venit, în următoarea zi nu vine, Lazar moare. Supărată ca și cu Marta, dacă ai fi fost aici, ai pierdut timpul, n-ai socotit bine, Doamne, n-ai socotit bine, acum poți să tot vii, că-i mort, dar eu te-am chemat acum 2 zile. Timpul lui Marta și al lui Maria și timpul Domnului. La Marta și Maria au fost luni,
La Domnul a fost miercuri. Care conduce universul, familia, destinele, moartea, căsătoria, slujirea? Cine-i la cârmă? Maria și Marta sau Domnul care este învierea și viața? Domnul care este medic suprem, care are laborator și are o cameră a spitalului și în Elim. Ei sunt cu ziua de luni, Domnul vine miercuri. Ei au timpul lor, ele au timpul lor, Domnul are timpul lui. Care timp a fost mai bun? Timpul lor sau timpul Domnului? La timpul lor era o vindecare, la timpul Domnului a fost o înviere din morți, aleluia! Cum știm noi să cerem de la Domnul, Doamne, dă-mi o ciocolată. Dar Domnul zice, cere-mi avion. Îmi ceri avion, îți dau avion, îmi cer ciocolată, îți dau ciocolată. Doamne, noi cerem o vindecare. Domnul le dă o înviere din morți, aleluia! Nu numai pentru ele două, pentru toți de atunci și 2000 de ani până în această zi, când noi strigăm, slăvit să fie numele Domnului. Doamne, timpul Tău e potrivit, timpul Tău e bun. Și am citit aici, problema asta e pentru slava mea. Ce scop ai, Doamne? La încercarea noastră, la lacrimile noastre, la durerea noastră, la sfâșierea noastră, la plecarea fratelui nostru care era stâlpul casei. Noi, femei, nu știm să batem cuie în podea. Lazării cu bărbatul. Noi am rămas 2 femei aici. Domnul are scopul lui de lucru. Domnul n-a vrut, mă repet, o vindecare. Domnul a vrut o înviere din morți. Toate acestea n-au fost pentru a-i da sănătate lui Lazar. Toate acestea au fost pentru slava și gloria lui Dumnezeu. E minunat scopul lui Dumnezeu și modul lui Dumnezeu de lucru, dar de ce o trebuie să moară Lazar? De ce o trebuie să moară Lazar? Dar nu a putut altfel lucra Domnul. Uită că a trebuit lacrimi, mormânt, putrefacție, neplăcute ceasuri, zile. Da. Dacă un tânăr din biserică ar fi acuzat pe nedrept, un tânăr credincios, un tânăr smerit, un tânăr pocăit, un tânăr cu o haină albă curată, l-ar fi judecat legea și noi am ști tot Elimul că X este nevinovat și l-ar băga în pușcărie pentru 12 ani. Ce-am vorbit între noi când ne întâlnim la telefon prin mesaje? Ce-am vorbit? Doamne, am dat jos guvernul, am tăiat în bucăți pe aia ce judecă, am nemulțumiți, ne-am rugat la nesfârșit, Doamne, liberează-l pe X, e nevinovat, e nedreptate, ieșim la protest, în sfârșit. Iosif e 12 ani în pușcărie. Măcar dacă l-ar fi ținut după timpul nostru, numai pentru perioada cercetării, 1 lună, 2, dar 12 ani, timpul lui Dumnezeu a fost de 12 ani. Scopul lui Dumnezeu a fost mare scop. 12 ani nevinovat în pușcărie, 12 ani nevinovat în pușcărie, nu e ușor. Și Iosif zice după 12 ani și când Domnul a făcut următorul după Faraon, i-a dat înțelepciune să adune bucate pentru 7 ani de foamete, secetă. Iată, sunt 2 ani de când bântuie foamea aceasta în țară și încă 5 ani nu va mai fi nici arătură, nici seceriș. Dumnezeu m-a trimis înaintea voastră
ca să vă rămână sămânța vie în țară și ca să vă păstreze viața printr-o mare izbăvire. Ați auzit? Care este scopul lui Dumnezeu, timpul de 12 ani, scopul lui Dumnezeu în această ciudată încercare, în această mare nedreptate, să stai 12 ani într-o pușcărie, nevinovat, dimpotrivă, acuzat de fapta împotriva căreia tu ai fost. Ciudat, dar pentru Dumnezeu era clear, pentru Dumnezeu era desăvârșire, plan perfect al lui Dumnezeu pentru viața lui Iosif, familia lui Iosif și națiunea Israel. Modul de lucru nu ne place, nu-l acceptăm, nu-l primim, ne revoltăm, renunțăm la slujire. Dar încă o dată trecem prin acest itinerar. Încă o dată. Dumnezeu are timpul lui de lucru cu Iosif, 12 ani aproximativ, plus minus puțin. Are un scop mare, înalt și măreț și are un mod ciudat de lucru. Un mod ciudat de lucru. N-aș vrea să mai continui mai departe, deși sunt atâtea exemple de atunci, de acolo, de acum, de aici și din viața noastră. Vă propun doar atât. Aceste idei, aceste gânduri să fie ca și o rețetă scrisă de medicul medicilor în 3 puncte. Și gândiți-vă, în viitorul apropiat, în prezent, când trecem prin evenimente, împrejurări, situații, să lăsăm pe Duhul Sfânt să ne lumineze în cât vrea Domnul lucrurile ascunse a Lui, cele descoperite a noastre, dar să medităm la timp, la scop și la modul de lucru al Domnului.